Salutare, pentru primul episod. Știu că a trebuit... N-am mai filmat. Și asta e rău. Dar m-am gândit, bă, de ce să filmez prostie? Cât timp sunt prost. La mai am exersat pe altă mapă și... Uitați prima mapă. Aici foarte bine. Ia uitați cât de frumos ne-a ieșit prima mapă când eram de aici, era casa aia în pământ, am pus două paturi că poate mai jucăm cu cineva. Am încercat să fac o cutie pe ăștia, nu mi-a mers. La oița mea s-a întâmplat ceva, mi-a crescut uitul, nu mi-a crescut. Mergem mai mici. Vă recomand și eu Minecraft Pocket Edition. M-am învățat și am încercat să fac un video de aia, a rămas așa. Nu mi-am salvat, îmi pare rău. Îmi pare rău că n-ați putut vedea cum am făcut eu toate astea. O să vă fac, să vedeți. Bine, uitați după mine. Ai și crescut. Ce frumos. Eu trebuie cresc. Ca să mai adun nouă aici ce am aici în chest câteva lucruri. N-am iron. Da, trebuie să mai minez. Dar întreg cărul. Hai să mai minez pe aici, că tot ziceam. Uite ceva acolo. Și în primul episod că aveam o daia, ca pe Minecraft de pe calculator, dar mai mi-a schimbat-o pe ea proastă. Aici nu. Nu uite aici. Și așa luminează acolo. Nu pot să corect. Cam așa. Și acum e perfect. Și să mai min. Asta mai e cabel și lemn. La naiba! Și am voie să fac numai video până la 15 minute. Asta-i treaba nașpa. De-aia n-am putut, că am mai încărcat un video și nu mi-a mers. Nu mă lasă. Lasă să zboare. Ce somn. Da, m-am gândit să facem și alte astea. Acum fac foarte puțin. Și foarte puțin din ce vreau eu. Da, ce mă enervează reclamele astea. Ce nu înțeleg eu? Ce? Asta nu se poate, cultură acolo nu se poate sparge și altceva. Și mai trebuie să mergem pe acolo. Mă duc să mai iau niște lemn. Fac forțe.
Da, o să distrug prostia asta. După ce el... Copacul ăsta îl las aici că stă bine. Dar ăsta nu stă bine. Așa că hai. Mi-am găsit un prieten. Hai, prieten. Să nu spargi vreun lucru pe care supără mama pe mine. O să-mi pice un apel. O să distrug. Nu știu. Ia, mai avem mâncare? A crescut. Voi crește dată pac. Am uitat. Am lopata. Dau. Trebuie să fie de amar ca să iasă bine la mine. Așa. Am făcut așa că nu te luminează. Ce? Încă 2 păduri. De unde? 6. Bă, cum nu pot să fac TNT? Mai lipsește unul. Da, păi și asta a fost episodul de azi. Să vă dați un like, eu am fost Alex, pa!